Bun, Flavius, totuși ai vorbit despre creștinism, fapte bune. Poți fi creștin și fără să ai sau fără să faci fapte bune? Tu vrei să mă prinzi la mijloc? Vrei să mă pui la Nu colț? te vânezi. Salutare, prieteni! Mă bucur să ne revedem din nou la un nou episod marca Noua Speranță în colaborare cu Flavius Avramescu, cu cărțile pe masă. Flavius, salutare, bine ai venit! Bine te-am regăsit! Cristi e în spate, Cristi din nou e la butoane în spate și e cel mai tare. N-am fi putut fără. Nu, n-am întâlnit până acum unul. Exact, atât de dedicat. Da. Flavius, ce vorbim de data asta? Vorbim pe scurt, vorbim pe larg, dar vorbim, sperăm bine, despre epistola lui Pavel către Efeseni. Cam asta mi-aș dori să dezbatem în acest scurt episod. Cumva mi-aș dori ca să aprindem cumva apetitul pentru urmăritorii noștri, pentru cei care sunt pe aici, pentru cei care se uită la discuțiile noastre. Deschidem cumva apetitul comentariilor biblice și în special în acest episod să atingem subiectul epistolei către Efeseni. Știi ce mai, să zic așa, m-a impresionat foarte mult la epistola către Efeseni este faptul că, din câte știu eu, este probabil singura epistolă scrisă de Pavel în care nu critică nimica. De regulă celelalte, ne place. Ați văzut? De regulă epistolele pe care le scrie Pavel și către Galateni și către Romani, mai ales către Corinteni, sunt epistole în care tratează o grămadă de probleme practice, probleme care au apărut în biserică și pe care creștinii cumva, poate e impropriu spus și le-au asumat, dar au fost atinși de problemele acelea și atunci Pavel se vede nevoit să scrie, eu știu, despre modul în care trebuie reglementată problema curviei. Dau exemplu în Corint, în bisericile din Corint, despre problemele vis-a-vis de o teologie corectă a mântuirii în bisericile din Galatia, dar iată că în biserica Efesenilor pare că nu sunt probleme atât de mari încât Pavel să fie nevoit să le rezolve, așa să tragă o brazdă adâncă, și atunci în Efeseni, în epistola către Efeseni, el aduce mai mult situații sau tratează o teologie corectă a ceea ce înseamnă cu adevărat să fii creștin. Are libertatea asta, cumva relaxarea aceasta să își dezvolte teologia despre subiectul ăsta. Și până la urmă, dacă tot suntem la subiectul ăsta, acum noi trăim o vreme sau trăim niște timpuri în care toți spunem că suntem creștini, adică toți spunem că avem o credință, toți spunem că unii ne-am născut creștini, toți spunem că ne-am încreștinat la o anumită vârstă, toți spunem că urmăm pe Hristos. Ce înseamnă până la urmă să fii creștin? Unii spun chiar faptul că sunt creștini înainte de Hristos. Am întâlnit și varianta aceasta și am fost surprins de lucrul acesta. Da, e o provocare vis-a-vis de răspunsul la subiectul acesta și n-aș dori ca să venim cu părerile noastre, ci aș dori, pentru că suntem la seria aceasta în care prezentăm comentariile Zondervan scoase de editura Noua Speranță, aș dori puțin să îi facem pe ascultătorii noștri să fie determinați să le deschidă, să le achiziționeze, să le deschidă și să vadă anumite poziții echilibrate despre probleme de genul acesta. De data aceasta, comentariul către Efeseni prin seria Zondervan este scris chiar de editorul general al seriei, da? Profesorul Clinton Arnold. Da, avem și noi în teologie un Arnold al nostru. Și un Clinton. Și un Clinton, da. 2 în 1 și de data aceasta exact. Este o variantă foarte reușită. Este profesor de limba și literatura Noului Testament la o universitate prestigioasă din America. El vine vis-a-vis de problema aceasta pe care tu mi-ai ridicat-o, Flavius, la fileu. El vine și tratează foarte echilibrat ideea
a ceea ce înseamnă totuși să fii creștin. Aș putea să spun faptul că aduce în discuție ceea ce Pavel ridică la fileu în Efes, în biserica din Efes, printre creștinii din acea biserică, și anume tensiunea dintre fapte, da? Dintre fapte și credința în jertfa lui Hristos sau credința în harul mântuitor al lui Hristos. Și el tratează practic sau subliniază lucrul acesta, și anume foarte mulți încă de pe vremea respectivă, încă de pe vremea efesenilor și de pe vremea lui Pavel, aveau cumva senzația care venea pe filieră iudaică, pe filiera Vechiului Testament sau a legii mozaice, aveau senzația că pentru a fi mântuit ai nevoie doar de fapte. Trebuie să faci foarte multe fapte și Clinton subliniază cumva și spune că nu neapărat fapte care sunt emblema sau eticheta legii mozaice, gen tăierea împrejur sau ritualurile de la templu. Nu doar faptele astea trebuie să le faci ca să fii mântuit, ci fapte la modul general. Trebuie să faci fapte bune, că în felul acesta vei fi mântuit. Clinton subliniază foarte frumos poziția tranșantă pe care Pavel o aduce în fața bisericii efesenilor și spune foarte clar că faptele nu sunt nici necesare, culmea, nu sunt nici necesare, cu atât mai mult nu sunt suficiente pentru a ajunge la mântuirea prin Domnul Iisus Hristos sau la, să zic așa, la dobândirea vieții veșnice. Și atunci se ridică întrebarea în felul următor: ok, totuși în cazul ăsta, cum poți să fii creștin? Ce înseamnă să fii creștin? Și totuși care este rolul faptelor? Pentru că deși ele nu determină, da, dobândirea mântuirii sau vieții veșnice, simțim noi, nu-i așa? Simțim noi că faptele acestea bune, da, ca să le delimităm foarte clar, da, faptele astea bune totuși au un anumit rol în viața de credință. Care este rolul acesta? Ridică problema aceasta Clinton. Nu știu, cum ai întâlnit tu lucrurile până să intrăm să vedem ce spune Arnold vis-a-vis de lucrul acesta? Păi, cred că problema aceasta faptelor bune am mai avut-o discutată într-un episod, în episod precedent, în ceea ce înseamnă seria noastră de comentarii Zondervan. Hai să nu zicem care. Dar nu spunem care, pentru că mi-aș dori. Exact, să invităm pe ascultătorii noștri să caute. Nu știu, da. Mă gândeam că poate dăm și un premiu mic celor care... sau o lăsăm, o mai discutăm. Nu mă bag. Și nu mă bag, man. Da. Și într-adevăr eu acolo m-aș duce ca idee și cam asta cred în general, asta am discutat și atunci când vorbim despre fapte bune. Faptele bune pe care le facem sunt doar un rezultat a ceea ce înseamnă mântuirea care deja are loc în viața mea. Pentru că mai mult decât a face niște fapte bune, contează mai mult să fiu creștin. Pentru că un om moral pot să fiu, dar un om creștin și un om schimbat la fel pot să fiu, însă aceea nu se datorează prin ceea ce fac eu și prin ceea ce a făcut Hristos. Bun, Flavius, totuși ai vorbit despre creștinism, fapte bune. Poți fi creștin și fără să ai sau fără să faci fapte bune? Tu vrei să mă prinzi la mijloc? Vrei să mă pui la colț? Nu te vânezi. Poți să fii creștin și aceasta se va vedea prin faptele tale bune, prin roada pe care o ai și lucrurile pe care le lași în urmă, însă poți să faci fapte bune și să nu fii creștin. Atunci înseamnă că ești un om moral. Atât. Dar da. Ce spune Clinton despre asta, dacă tot ar fi? Hai să ne întoarcem la Efeseni, pentru că noi știm ce au spus, nu spunem ca să nu zicem comentariu, adineauri și în alte epistole, dar spune-mi, te rog, ce spune Clinton, Arnold al nostru? Arnold al nostru tratează problema echilibrat și cred că dincolo de echilibrat nu în sensul că vine împăciuitor să împace cele două tabere, ci vine exact pe feeling-ul, pe ideea lui Pavel, pe credința lui Pavel, și anume spune în felul următor: nu poți fi creștin adevărat fără fapte, dar nu faptele bune, oricât de bune ar fi ele, oricât de frumoase le-ai face, nu faptele bune te fac creștin.
Și atunci există o anumită ordine sau un anumit așezământ, să vorbesc așa, pe care Clinton îl subliniază în discursul lui Pavel, și anume faptul că poți ajunge creștin sau ești creștin, devii creștin doar prin credința în jertfa Domnului Iisus Hristos. Și după ce ajungi creștin prin jertfa Domnului Iisus Hristos, prin credința în această jertfă, din momentul acela, în mod intrinsec, nu poți să străiești viața de credință decât făcând sau trăind aceste fapte bune. Și tot Clinton vine și mai aduce la fileu încă un adevăr important subliniat de Pavel și este extraordinar adevărul acesta pentru viața noastră de credință, și anume faptul că nu noi trebuie să ne chinuim să căutăm acele oportunități sau acele fapte bune pe care noi trebuie să le facem după ce devenim creștini. Și spune cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu a pregătit deja, adică ne-a pregătit cadrul în care noi să ne manifestăm credința. Noi doar, sau pe partea cealaltă, noi doar trebuie să nu împiedicăm manifestarea credinței adevărate în viața noastră, dar în trăirea de zi cu zi. Tocmai, sau așa printr-o afirmație succintă, Clinton vine și subliniază că mântuirea nu este condiționată de fapte, dar faptele sunt rezultatul mântuirii. Și cred că asta este esența credinței creștine și felul în care se așează lucrurile vis-a-vis de harul lui Dumnezeu, credința în Domnul Iisus Hristos și fapte. În momentul în care le amestecăm, iese, așa cum zice românul, un talmeș-balmeș și nu mai știm pe ce lume trăim, nu mai știm cine e moral, cine este creștin, de ce totuși unii creștini nu se ridică la standardele moralității unor oameni care poate sunt agnostici sau nu sunt creștini. Uite de ce. De aia, pentru că a fi creștin nu presupune să ajungi la statutul acesta prin fapte, concluzionez ideea noastră, ci presupune credința în Domnul Iisus Hristos, după care lași manifestarea sau lași ce a pregătit Dumnezeu pentru tine să se manifeste în viața ta, în viața mea, și anume această trăire prin faptele bune. Deci, într-un fel sau altul, Clinton e de acord cu mine sau eu sunt de acord cu el? Sau amândoi suntem de acord cu... Cred că vă cunoașteți. Cred că ne cunoaștem, nu? Ne avem ca prieteni pe Facebook, Cine știe, ne urmărim pe Instagram, cine știe, da. Bun, cred că ăsta a fost un subiect și cred că e un subiect central și de mare interes pentru noi. Nu l-am epuizat, ca să subliniem ascultătorilor noștri. Sperăm că am provocat ascultătorii noștri să dezvolte mai mult, să mediteze asupra subiectului. Mai sunt și alte subiecte. Chiar asta nu te întreb, dacă tot vorbești despre provocare, care ar fi alte subiecte ce sunt tratate, măcar două alte subiecte care sunt tratate în epistola către Efeseni? Acum, temele majore sau principale ale epistolei către Efeseni se învârt în jurul termenului sau esenței de a fi creștin. Ce înseamnă să fii creștin, esența sau adevărurile credinței creștine, de aici relația sau dinamica relației dintre noi și Hristos, cum ne raportăm noi la Hristos, cum se raportează Hristos la noi, și dincolo de toate acestea observăm la o analiză mai amănunțită a epistolei către Efeseni, observăm practic planul general al lui Dumnezeu pentru biserică, deci ce intenționează Dumnezeu vis-a-vis de biserică. Dar la modul de detaliu, și am întâlnit anumite tendințe ale unor oameni de a se depărta de intenția lui Pavel din Efeseni, sunt anumite lucruri care tratează, de exemplu, termenul de taină. L-am întâlnit, să zic așa, în slujirea, în viața mea de credință, l-am întâlnit termenul acesta de foarte multe ori înțeles greșit și promovat greșit de anumiți creștini, de anumiți oameni, și anume vin și spun ceva de genul următor: uite, Dumnezeu vorbește de niște taine în Efeseni, există o taină, și te duci într-o zonă de genul acesta mistic, într-o zonă de genul acesta cu o anumită aureolă, tocmai cred că doar ca să-ți dai importanță ție și să te scoți pe tine ca persoană în evidență că tu cumva deții într-un mod ezoteric anumite adevăruri inaccesibile creștinului de rând. Nu știu dacă ai întâlnit tu astfel de situații. No, eu le-am întâlnit și m-au deranjat, pentru că m-au deranjat pe mine, pentru că
asta presupune că oameni de genul acesta nu se apropie cu o anumită reverență de cuvântul lui Dumnezeu, cu o anumită responsabilitate de cuvântul lui Dumnezeu. Ei, Clinton în comentariul acesta tratează problema tainelor lui Dumnezeu sau acestei taine. Uite, în capitolul 1 cu 9, în capitolul 3, începând cu versetul 3 în jos, Pavel vorbește în Efeseni, da, despre o anumită taină. Și Clinton concluzionează, pe lângă alți teologi, nu este singurul, pe lângă alți teologi echilibrați, aduce în discuție și spune faptul că taina aceasta deja s-a arătat. Și care de fapt era taina? Taina era pentru evrei și anume faptul că Dumnezeu i-au făcut părtași și pe neamuri, da? Deopotrivă ca și pe evrei, la mântuirea pe care El o oferă omenirii. Deci nu doar evreii, să zic așa, dețin monopolul, dețin licența pe această mântuire care vine din partea lui Dumnezeu, ci Dumnezeu a spus așa neamurilor. Și când zic neamurilor mă refer la restul națiunilor de pe pământul acesta, mai puțin evrei. Dumnezeu vine la toți și le oferă această mântuire. Haideți la mântuire. Asta era taina pentru ei pe care Pavel o aduce în fața efesenilor, care practic nu erau evrei, puțini dintre ei erau evrei, și spune așa: și voi sunteți invitați la această bucurie, da, de a fi parte din împărăția lui Dumnezeu. După care mai e un subiect sensibil, cel puțin pentru zona aceasta evanghelico-carismatică, un subiect sensibil pe care Pavel îl tratează în epistola către Efeseni și Clinton îl explică foarte frumos, și anume ce înseamnă pecetea aceasta a Duhului Sfânt. Foarte des este uzitat în anumite medii creștine, foarte des este uzitată ideea aceasta a pecetei Duhului Sfânt și mulți leagă această afirmație de faptul că Pavel ar intenționa să spună că pecetea Duhului Sfânt practic înseamnă acea revărsare a Duhului Sfânt așa cum a fost în ziua Cincizecimii, da, din Faptele Apostolilor din capitolul 2. Ori Clinton vine și abordează puțin problema istoric și spune în felul următor, că în perioada apostolilor, în perioada primului val de creștini, da, de după Faptele Apostolilor, în perioada în care Pavel scrie Efesenilor, niciunde în Scriptură nu apare vreo referire sau vreo idee cum că această pecete a Duhului Sfânt ar fi tocmai acea revărsare a Duhului de la Cincizecime. Ideea aceasta cu pecetea egal revărsarea Duhului Sfânt apare mai târziu, începând cu părinții bisericești, deci de prin secolul 2-3. Și atunci Clinton propune o explicație care mi se pare cel mai echilibrat. Tot folosesc cuvântul acesta echilibrat într-un sens pozitiv în episodul nostru, și spune în felul următor: să rămânem la ceea ce consideră Pavel că este pecetea Duhului Sfânt, și anume faptul că omul, în momentul în care din păcătos a devenit, prin credința în Domnul Iisus Hristos și prin nașterea din nou, a devenit copil al lui Dumnezeu, din momentul respectiv el deja este pecetuit cu Duhul Sfânt. Nu vreau acum să dau apă la moară unor anumite denominațiuni creștine în detrimentul altora, dar asta este poziția Bibliei. Da, într-adevăr, revărsarea Duhului Sfânt, așa cum a fost la Rusale, are valoarea ei, importanța ei și actualitatea ei. Dar aici Pavel consider că vorbește despre Duhul lui Hristos care începe să trăiască în tine odată cu nașterea din nou. Cred că în momentul de față sau în ipostaza de față nici nu-i treaba noastră să facem o mică categorisire, însă ceea ce încercăm cel mai mult în scurtele noastre episoade despre comentariile Zondervan și nu numai despre cum interpretăm Scriptura până la urma urmei, cred că cel mai important este cum citesc și dacă, așa cum aș fi spus filii famenului, înțelegi tu ce citești? Cam așa ar trebui, cam la întrebarea asta aș dori ca să și răspundem aici. Bun, cred că pentru Efeseni am aprins suficient de mult cumva așa gândirea și dorul de a citi,
Și mi-aș dori să ne apropiem de încheiere acestui episod, încercând să rămânem tot mai aproape de Scriptură și îndemnându-i tot mai mult pe cei care urmăresc acest clip să fie mai aproape de Scriptură și desigur mi-aș dori ca să intre pe site-ul editurii, să vadă și celelalte comentarii, să vadă în special acum și acest comentariu de Efeseni și să-i provoc să intre și să comande, să vadă cumva ceea ce se întâmplă pe aici, să vadă și celelalte interpretări și multe alte subiecte pe care Arnold le atinge în tot ceea ce înseamnă această epistolă. Clinton rezolvă și alte provocări ale epistolei, da? De exemplu, cine sunt acele domnii și stăpâniri despre care se face referire în capitolul 3 și în capitolul 6, sau o abordare, din nou folosesc cuvântul acesta, e cel mai potrivit în cazul lui, o abordare echilibrată vis-a-vis de ceea ce înseamnă că soțiile trebuie să fie supuse soților, da? din capitolul 5. Iată o grămadă de provocări vis-a-vis de o perspectivă sănătoasă asupra Scripturii, vin și sunt rezolvate în comentariul acesta, așa că și un like și un subscribe. Efeseni, comentariu către Efeseni, îl avem pe stoc, de ce nu? Puteți să vi-l procurați, dragi prieteni. Cred că este o investiție sănătoasă, pentru că în felul acesta ajungem tot mai aproape de spiritul Scripturii, de intenția autorilor Scripturii vis-a-vis de ideile pe care ei le-au promovat în vremea respectivă și în felul acesta cumva eliminăm riscul de a aduce interpretările noastre, ceea ce este, să zic așa, amendabil și ar fi foarte păgubos pentru zilele noastre de astăzi și pentru o căutare adevărată a sensului sau a ceea ce înseamnă cu adevărat să fii creștin. În completarea a cele ce a spus Ionel, aș dori să vă provoc să încercați să aveți scurte grupe de studiu și de ce nu chiar plecând de la aceste materiale, mai ales epistola aceasta către Efeseni, pentru că așa cum s-a spus în debutul acestui episod, este o epistolă în care Pavel nu vorbește despre niște lucruri rele ce se întâmplă într-o comunitate sau în biserica din Efes, ci vine și le spune într-adevăr despre ceea ce înseamnă trăirea creștină, trăirea unui creștin. Așadar, până data viitoare m-aș bucura să și aflăm că sunt dintre voi oameni care și-au făcut un mic grup de studiu sau ați început studiul individual și mi-aș dori desigur să aflu personal ce alt subiect sau ce alt lucru ați dezbătut din această epistolă, având comentariul Zondervan pus în dreapta și Biblia pus în stânga și caietelul vostru pus aici în față și tot timpul studiind aceste lucruri. Dumnezeu să vă binecuvânteze, până la următorul episod. Eu am fost Soa Salamescu și vă salut, mulțumesc foarte mult. Eu am fost Ionel Morariu, vă salut, Cristi vă salută prin noi. Până data viitoare, numai bine și Dumnezeu cu voi.